bine v-am găsit la un nou episod de pe canalul meu. Bine, nici nu nou, că de-abia am fost. Eu m-am jucat așa joc. Pop! A crescut aici, clar. Să colegi blueberry. Frumos. I-aș vrea acum vreo 100.000 de bani. Wow! Ce e asta? Ia să vindem. Vindem. Oh, 400. Și ne dea, bă, 4 fișele. Nu e ca și unul. Aș putea să cumpăr de aici potato. Punem acolo potato și să crească. Dita mai blueberry. Și mai mare blueberry. Ce se aude? Bă, nu mai fac cu de-astea, că am plag. Wow! Ce se aude, bă? Ce se aude? E sfârșitul lumii. E cât? Nenea, îți bagi joc de mine? Hai zi banii. Mă mulțumesc, nenea. Mulțumesc. Clon. Capucino. Wow! Nimeni da vine de la shop. Dar și tu eu trebuie să culeg. Să fac niște bani. Dar fără bani nu pot să cumpăr nenea. Trebuie să vii lângă domnul ăsta. Hai, cât faci? E bun, mă, bani. Am făcut vreo 300 și ceva de mii. Unde punem? Aici punem. Ba, nu aici. Ba, nu aici. Așa. Până și aici. Bam. Și bam. Perfect. Hopo, dați like. La șmecherul. Eu colegem bani. Colegem, adică blueberry, nu bani. Ce am zis? Ce e asta? Deci, spunem ce e asta. Cum te cheamă? Cum te cheamă? Nu te mai uita așa. Cum te cheamă?
Na, că a plecat. Na, hai că a plecat. Hai că a plecat dacă e. Da, să luăm de aici bani. De ce zic bani? Habar n-am, că-s bani. Ca să înțelegi voi. Că bani cu bani. Așa, bani cu bani cu bani. Ma, cât a tomat-o. Ne urcam un copac, suntem în junglă. Ce e asta? Rainbow coconut. Cactus! Dita mai cactusul! De pe lume. Și eu vreau cactus. Dar ce? Toți s-au cactus și eu să n-am. Nu e așa. Nu e bine. Mama, câta blueberry-ul. Suntem la fermă. Ferma culege. La fermă culege. Ia-mi zi, nenea. O, 3000. Mulțumesc, nenea. Uite, un minut să dă stoc. Tomatul e rar. Nu e adevărat. Nu e adevărat. Nu e rar. Nici ăsta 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 e rar. Nici ăsta nu e rar. Nici ăsta nu e rar. Bine, ăsta e. Și ăsta. Și ăsta e rar. Și ăsta e rar. Și ăsta e rar. Și ăsta e rar. Mă. Băi, bine așa ești. Vreți să fii prieteni. Acum ești. Al vecinul? Ia să mai am vecinul. Vezi, vecine, vezi că vin la tine să văd și ai. Că mi-a trimis ăsta, copilul ăsta tău. Ia, așa ești. Adică balerina căpușină și nume. Și ăsta. Și copacul ăsta și mai ui. Și asta și per. Asta e per. Asta e cacao. Cacao. Adică cacao. Mai și fruct de agronului. Pe mine mă dau picioarele, îmi dau reset. Nu, merge. Păi dacă nu mă arunc de etajul 4. Ui. Așa. Culege. Și... Să nu mă crescut. Așa. Hai așa. Shop, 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 shop. Shop, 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 shop. Vreau la shop. Îți bagi joc, nu este gros și... Dar tu ce este? Este nimic. Băi, tu încă mai stai? Hai, du-te, Dan. Era și cineva. Nu știu, dar nu la mine, că mă văzi. Ok, 600 de mii. Și ăsta are tot. Îi dau like sau să nu îi dau like. Ba, nu îi dau like. Ăsta și e ca. Și e capul. De ce cremă? Nu știu. Wow! Ai banană înghețată, wow! Wow! Mai cât costă chestia asta? Bă, dar de ce fac așa? Bă, eu nu. Habar n-am de ce. Eu că...
Hai să luăm de aici. Hai să luăm de aici. Wow! Nu știu cum s-a făcut așa de aici. Păi, 52. 43. 53. Mai bine o iau pe asta mai mare, că așa știți voi, secret. Așa da. Wow, vezi că nu e așa mare. Vezi că e mare, nu e așa mică. Îmi dau minute, te dau restock. Luăm capșune. Așa, asta dau. Și de aici. La blueberry, foarte aici. Hai că cea mai important e blueberry. În grădina mea e important blueberry. Nu strawberry de asta. Blueberry. Hai să mai luăm de asta. Îți bate joc de... Eu m-am dus să... Facem parcur pe bese. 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 Papa, crește primul meu tomato de pe lumea asta. De pe lumea planeta Mungusul. Da, s-a auzit bine, mă. Vindem, că vreau să fac 100.000. Ceva. 700. Așteptăm 30 de secunde. Deci ne auzim după 30 de secunde. Pa! Ok, mai sunt 3 secunde și să dă restock. V-am zis eu. Punem că este... Nu este gros. Aha. Și acum înțeleg? Deși e așa greu să fim. Da, asta nu. Câte tomate au crescut. Ia. Unde trebuie să arăt de acolo? Ia un proiector. Ok. What? Ce-i aici? Ce-i aia? Deci, acum îmi spui ce-i aia. Chestia aia s-a dispărut de pe fața pământului. I-am bambus. Atenție că bag check. Please. Hai că știu să scriu. Bă, dar nu vreau să scriu asta. Please. Bum. Hai să vedem dacă o să-mi dăie. Ia, dă cineva. Așa că dăie. Ia, dați-mi și mie. Babu! Foarte rău.
Hai să culegem. Să luăm și de aici. Mersi. Oameni buni, episodul ăsta se încheie aici. Se pare cam așa arată grădina noastră. Cu acest mare blueberry. Să vedem cât o să costă aici. Deci, ne spuneți cât o să coste. Spune că o să coste o grămadă, că nu știu cum o să fac. Deci nu știu cum fac dacă nu costă mult. Așa, să mai iau aici. Iată că... Ok, așa vindem și după aia încheiem episodul. Unde stă de mult? Hai să mai vedem și pe shop. Ca să-i pun că știți voi că o să mă joc. O să mai filmez. Să rupe acest buton de like, că nu e așa greu să apasez pe el. Mai ca să facem vreo 5 like-uri. Mai ca 5 like-uri. Eu am fost Ionis. Ne vedem pe data viitoare. Pa, pa! Pa!